numesc Bărbulescu George, mă dau de 6 ani pe skate. Mă numesc Baica Tibor, am 19 ani. Salut, mă numesc Ghegac Mihail Adolf. Sunt Demian Barnabaș, rider de BMX. Venescu Cristian, lumea mă știe uscatul. Mă dau de 14 ani. Sunt în Team Burn, secțiunea skateboarding. Și am fost în Burn City Tour cu băieții, 2 săptămâni, aproape 13 zile. În foarte multe orașe, am văzut comunitățile de skate, BMX, MTB, ce mai erau pe acolo, băieții care se dădeau, făceau. Și am plecat în marea aventură. Unde mergem, băieții? La o benzinărie. Și după aia unde mergem? La Galați. Unde? City Tour! Așa! În City Tour am încercat să ne întâlnim cu comunitățile din orașele respective, să vedem cum e treaba, dacă evoluează lucrurile. Salut, sunt Dragoș, am 10 ani, mă dau pe skate de aproape un an și am venit în skatepark la Roman, unde locuiesc, să-i văd pe cei de la Bern. Am primit o placă nouă și vreau să încep pe linie. Skateparkurile lor sunt foarte, foarte proaste. Cu toate acestea ei se dau, încearcă să evolueze, să-și facă niște spoturi încropite. Încropez skatepark din rampele stricate și își fac mai bine acolo să se dea.
sală. Cred că cel mai apropiat coleg îmi este Bobo. Îmi place mult să mă dau cu el, îl cunosc de foarte mult timp. Ne dăm împreună de câte ori avem ocazia, când vine el în vizită sau când ne întâlnim în alte orașe. O altă pasiune pe lângă skate ar fi filmatul sau editatul de skate, poze la skate și locațiile de pe lângă skate spots. Îmi place la uscat că nu se stresează niciodată, e calm. Este un timp foarte amuzant, este un artist care... Ieri în Timișoara am fost opriți de poliție, poliția a fost de treabă. Cel mai bine mă simt unde sunt oameni cu voie bună, unde nu e stres, nu contează neapărat locul, ci oamenii cu care ești. La uscat îmi place mega mult că vede tot ce e în jurul lui mai diferit decât noi. Chiar e un fel de artist și îmi place asta la nebunie la el, că nici nu poți să știi la ce se gândește, știi? Știu că el se gândește mult mai adânc și ne dă doar un strat din el, așa, ca să înțelegem și noi, dar e mult mai complicat ca atâta. Uscat e un artist de viață. Shaurma. Craiova! Craiova. Suntem la Teatrul Marin Sorescu și ne dăm în Craiova, suntem în Craiova. Ne-am dat până ne-am epuizat. Așa e când te dai, nu te mai poți opri, nu te mai gândești la ce urmează. A început să plouă în Slatina, ne pare rău că nu am stat mai mult, acum mergem în Sibiu să ne relaxăm și asta a fost. Pâță! Nu știu ce e. Votați Bănescu Cristian.
Barney a încercat flare și a făcut bană. Acum, în curând ne facem să plecăm. Bană. Așa? Iar colegul și prietenul său, Tibi, l-a ajutat cu roata de față. Și a reușit. Bine, hai, că te aștept aici, nu e problemă. Și ai făcut tricul, Barney?